Atunci împărăția cerului se va asemăna un om care, când era să plece într-o altă țară, a chemat pe robii săi și le-a credințat avuția sa. Unuia i-a dat 5 talanți, altuia 2 și altuia 1, fiecăruia pe puterea lui, și a plecat. Îndată, cel ce primise cei 5 talanți s-a dus, i-a pus negoți și a câștigat cu ei alți 5 talanți. Tot așa, cel ce primise cei 2 talanți a câștigat și el alți 2 talanți. Cel ce nu primise decât un talent, s-a dus, le-a făcut o groapă în pământ și a ascuns acolo banii stăpânului său. După multă vreme, stăpânul robilor acela s-a întors și le-a cerut socoteală. Cel ce primise cei 5 talanți a venit și a adus alți 5 talanți și a zis, Doamne, mi-ai încredințat 5 talanți, iată că am câștigat cu ei alți 5 talanți. Stăpânul său i-a zis, bine, rog bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în curia stăpânului tău. Cel ce primise cei 2 talanți a venit și el și a zis, Doamne, mi-ai încredințat 2 talanți, iată că am câștigat cu ei alți 2 talanți. Stăpânul său i-a zis, bine, rog bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în curia stăpânului tău. Cel ce nu primise decât un talent, a venit și el și a zis, Doamne, am știut că ești un om astru, care sece de unde n-ai semănat și strânge de unde n-ai vânturat. Mi-a fost teamă și m-am dus de ți-am ascuns talentul în pământ. Iată ce este al tău. Stăpânul său i-a răspuns, rog, vitreaș și leneș, ai știut că sece de unde n-am semănat și că strânge de unde n-am vânturat. Prin urmare, se credea ca tu să-mi dai bani la zarav și la venirea mea, eu mi-aș fi luat înapoi cu dobândă ce este al meu. Luați talentul și dați-l celui ce are 10 talanți. Pentru că celui ce are îi se va da și va avea de prisos, dar de la cel ce n-are se va lua și ce are. Iar pe robul acela nedrebnic, aruncați-l în întunericul de afară, acolo va fi plânsul și scrierea dinților. Amin. Vă rog să vă rog. În această frumoasă, la ora de rugăciune, s-au adus două îndemnuri. Primul a adus fratele Iosif Caunii și ne făcea o chemare și invitație la pocăință și a mântuire. A doua îndemn a adus fratele Dan București și el ne făcea o invitație la slujire. Adevărul biblic acesta este, Dumnezeu face două chemări. Prima chemare este o chemare la mântuire și a doua chemare este o chemare la slujire. Prima chemare este acea chemare la mântuire. Dumnezeu cheamă pe toți oamenii să fie mântuiți. Orice om care se naște pe suprafața Pământului, Dumnezeu îl cheamă la mântuire. Aceasta este prima invitație. Și toți aceia care acceptă această invitație, prima invitație, Dumnezeu le face și a doua invitație, a doua chemare. Chemarea la slujire. În sensul acesta, Domnul Iisus Hristos ne-a lăsat mai multe pilde, mai multe învățături. Și o pildă o găsim în Matei, capitolul 22. Care este pilda celor invitați la nuntă, în care spune că acel împărat a chemat pe toți oamenii la nunta fiului său. A chemat pe toți oamenii, fie bun, fie răi. Orice oameni, de orice condiție socială, economică sau morală. Fie că erau buni, fie că erau răi, acel împărat a chemat pe toți oamenii la nuntă. Dumnezeu ne cheamă pe toți oamenii la mântuire. Indiferent de condiția omului, Dumnezeu îi face această invitație. Prima invitație, ca omul să vină la mântuire. Și Domnul Iisus încheie această pildă, pildă acel invitat la nuntă și spune, mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Adică toți sunt chemați, dar aleși nu sunt decât aceia care vor răspunde aceste chemări, aceste invitații a Domnului. Tot o astfel de afirmație, Domnul Iisus Hristos face și în altă împrejurare. Atunci când Apostolul Petru spune, Doamne, noi am lăsat totul și te-am urmat, ce răsplată vom avea? Și Domnul Iisus Hristos îți spune o altă pildă. Pilda aceea în care un gospodar iese în piață și caută oameni la lucru. Iese din dimineață și cheamă pe toți cei care erau acolo. După aceea iese din nou, la ceasul al treilea, la ceasul al șasea, la ceasul al nouălea. Și iese mereu și mereu și cheamă oameni la mântuire. Și Domnul Iisus din nou încheie această pildă și spune, cei din tâi vor fi cei de pe urmă și cei din urmă vor fi cei din tâi, pentru că mulți sunt chemați, dar puțin sunt aleși. Dumnezeu ne face această invitație, să lucrăm împreună cu El. Atunci când Dumnezeu a făcut cerul și pământul,
El n-a chemat pe nimeni să lucreze cu el. Dumnezeu a făcut totul singur. Toată viața, tot universul, Dumnezeu l-a făcut singur. Dar acum Dumnezeu ne cheamă pe noi să lucrăm împreună cu el la procesul mântuirii omului. Dumnezeu pe unul ne cheamă să predicăm Evanghelia. Pe alții cheamă să fie evangheliști, să meargă din loc în loc să vestească Evanghelia. Dar cei care n-au auzit încă Evanghelia. Pe alții cheamă să fie învățător. După ce omul ascultă cuvântul, așa cum spunea fratele Iosif, acceptă pe Domnul Iisus, se botează, oamenii aceia trebuie să fie învățați. Și Dumnezeu cheamă pe unul să fie învățători. Pe alții cheamă Domnul să fie păstori, să ocupe de suflete, de oameni. Pe alții cheamă Dumnezeu să cânte. Pe alții cheamă să fie, să se ocupe de un cor. Pe alții cheamă să se ocupe de orchestră. Pe alții cheamă să facă vizite pe cei care au nevoie să fie vizitați. Pe alții cheamă Domnul ca să caute pe cei necazi, să ridice, să îmbărbeteze, să sfătuiască. Pe alții Domnul cheamă să primească oaspeți, să deschide casa tot pentru cei care sunt slujitori Domnului, care sunt oamenii Domnului. Pe alții Domnul cheamă să încurajeze, să îmbărbeteze, să sfătuiască. De asemenea, pe alții Domnul se cheamă să ridice pe cei care sunt căzuți. Pe alții cheamă să meargă în misiune, în țări cum sunt Africa, cum sunt China, Indonezia, Pakistan. Pe alții Dumnezeu îi cheamă să facă un grup de rugăciune. Pe alții Dumnezeu îi cheamă să ocupe de copii, de școala duminicală. Dumnezeu pe toți ne cheamă. Toți suntem chemați în via Domnului. Este adevărat că mai sunt unii care cred că în a slujit Domnul este concurență. Că nu căpem unii de alții. Dar adevărul este exact invers. Domnul Iisus a spus că mare este secerisul, dar sunt puțin sunt aceia care lucrează în via Domnului. Sunt puțin aceia care se implică, care caută pe Dumnezeu din toată inima, care se pune la dispoziția Domnului. Îmi aduc aminte că luna trecută, în august, a fost aici un frate din Africa. Și fratele acela a făcut o invitație. Era un frate român care era în Africa misionar. Și ne invita să mergem în Africa. Spunea că poate să meargă oricine. Această invitație a făcut-o multe biserici. Și nu știu cum ți-a răspuns Domnului. Nu știu că a fost ceva care a răspuns Domnului în toate bisericile în care acel frate a fost. Cuvântul lui Dumnezeu, Luca, în capitolul 14, spune: fericirea acela care va vânzi în împărăția ta. Odată un om s-a dus la Domnul Iisus Hristos și a spus: fericirea aceea care va vânzi în împărăția ta. Omul acela, cu alte cuvinte, s-a gândit așa: fericirea aceea care merită, care sunt meritoși, doar câțiva care vor putea ajunge în împărăția ta. Și Domnul Iisus Hristos îl corectează pe omul acesta și spune: nu doar câțiva, toți sunt chemați, toți sunt invitați. De aceea Domnul Iisus a spus acea pildă cu pilda împăratului, în care spune că toți sunt invitați. Acel împărat pe toți a chemat la nuntă, fie bun, fie răi, indiferent ce erau acei oameni. Toți au avut această invitație să meargă la nuntă, dar puțini au acceptat această invitație. Unii spune că au refuzat într-un mod jignitor invitația împăratului. Alții spune că nu au acceptat haina de nuntă. Și aceea Domnul încheie cu aceste cuvinte: mulți sunt chemați, dar puțini sunt aleși. Și în ziua de astăzi sunt oameni care au această concepție, că doar câțiva pot să slujească. Doar câțiva pot să slujească pe Dumnezeu, să lucreze în via Domnului. Și Domnul spune și această pildă care ne-a spus-o al samariteanului, care spune că nu doar câțiva, toți suntem chemați să slujim, toți am primit talanți, nu doar păstorii, doar slujitorii, nu doar unii, toți suntem chemați să slujim Domnului. În Fapte, capitolul 8, spune cuvântul lui Dumnezeu că toți, în afară de apostoli, s-au împărășteat în Udeia și Samaria și vesteau Evanghelia. Cuvântul lui Dumnezeu spune că toți, nu doar câțiva. Este adevărat că mai târziu, în secolul 2 și 3, a avut această idee că nu spune că nu doar toți, doar câțiva sunt chemați. Și mai târziu, în biserica tradițională, se spune că doar câțiva erau chemați să slujească lui Dumnezeu. Doar preoții, doar episcopii. Dar după aceea, în secolul 16, vine oameni ca Luther, ca și Calvin, și au readus adevărul Bibliei, care spune că nu doar câțiva, spune că toți suntem chemați să slujim Domnului. Nu doar câțiva preoți sau episcop, suntem chemați să slujim pe Dumnezeu, ci toți oamenii, indiferent ce sunt chemați la mântuire și mai apoi sunt chemați ca să slujească lui Dumnezeu. Îmi aduc aminte de o întâmplare care se spune că un frate s-a dus la un păstor din Germania și a întrebat pe acel păstor. Și a spus: frate păstor, câți slujitori aveți în această biserică? Și fratele păstor a spus: aici avem 9 slujitori.
Și a spus, frate, este bine, dacă aveți două, înseamnă că este o biserică bună, aveți 9 slujitori. Dar după acea întrebare, dar câți membri aveți în această biserică? Păi și a spus, tot 9. După care frate a spus, cred că nu ați înțeles. V-am întrebat câți slujitori aveți în locul acesta și a spus că 9. Și acum vă întreb câți membri aveți și spuneți că toți 9, tot 9. Și fratele păstor a spus, da, tot atâta. Pentru că întotdeauna, în fiecare biserică, numărul de membri trebuie să fie egal cu numărul de slujitori. Pentru că noi toți suntem chemați să slujim Domnului. Nu doar păstorii, nu doar prezbiteri sau diaconii, toate biserica a primit talanți, fiecare sau o formă sau alta, suntem chemați să slujim pe Dumnezeu. Sunt unii care spun, eu că nu slujesc pentru că m-am întors de curând Domnului. Să mă lasă frate să mai cresc cu puțin și după aceea voi sluji Domnului. Dar adevărul este că nu poți în felul acesta să crești. Doar în momentul în care e Biblia, o înveți și vezi și pe alții din ea, doar în felul acesta poți să crești. Frații care lucrează ca albanii și lucrul acesta. Atât timp cât sunt pe om, nu poți să crească, să vezi în meserie. Dar când încep să iei să pună mâna, să pună faianță, să pună o grese, să tragă nesul, atunci încep să crească, să devină oficial în acea meserie. Tot așa este și pe plan spiritual. Numai de momentul în care lucrezi, chiar dacă ești la început în pocăință, numai de momentul acela poți să crești în via Domnului. Mai sunt unii care spun, eu nu sunt chemat de la Domnul. Și nu este nevoie să simți. Pentru că noi nu avem o relație bazată pe simțul cu Dumnezeu. Noi avem o relație bazată pe credință. Noi avem o relație bazată pe Cuvântul Dumnezeu. Și Cuvântul Dumnezeu spune că toți suntem chemați. Nu doar unii. Toți suntem chemați să slujim Domnului. Așa spune Cuvântul și noi așa credem. Că toți suntem chemați la mântuire și toți suntem chemați să slujim Domnului într-un fel sau altul cu talanții pe care fiecare noi i-am primit. Mai sunt unii care spun, eu nu sunt dotat. Și adevărul că Dumnezeu nu are nevoie de oameni dotați. Dumnezeu are nevoie de oameni care nu sunt dotați și pe care El îi dotează. Pe care El îi echipează, îi zestrează și umple cu Duhul Sfânt și pe aceea Dumnezeu îi cheamă să slujească în via Lui. Dacă ne aduce aminte de Gedeon. Gedeon a fost un om care nu era dotat. Atunci când îngerul s-a dus la Gedeon și a spus, Domnul se cutnevitează. E ce a spus? Eu sunt cel mai mic, eu sunt cel mai nesemnat. Sunt cea mai mică seminția lui Israel. Era un om care nu era dotat. Și Dumnezeu l-a dotat pe omul acela și a avut biruință. Oamenii care au plecat, frații, în Africa, în India, în China, în Pakistan, n-au fost oameni dotați în mod deosebit. N-au fost oameni mai dotați decât noi care suntem în această biserică, Muntele Sionului. Ci au fost oameni care au avut dorința să se pună la îndemâna Domnului, s-au pus în slujba Domnului și Domnul a fost acel care i-a dotat, i-a echipat, i-a înzestrat și a făcut Duhul Sfânt și această zi, în aceste continente, în aceste țări, mulți oameni sunt mântuiți, pentru că câțiva oameni care nu au fost dotați și care s-au pus în slujba Domnului, în această zi a fost în milioane și milioane de oameni mântuiți. Mai sunt unii care spun, eu n-am investitură. Dar ce este chemarea lui Dumnezeu? Nu este investitură? Păi sunt unii care spun, dar nu, este voie de o biserică să te cheme, să te aleagă, să te lanseze. Adevărul din toate acestea nu este nevoie de nimic. Este voie doar de chemarea lui Dumnezeu și această chemare avem toți oamenii. Toți oamenii sunt chemați la mântuire, toți oamenii sunt chemați la slujire și Dumnezeu ne cheamă pe unul fiecare să slujim în via Lui. Mai sunt unii care spun, dar eu sunt în vârstă, nu mai pun la această vârstă să slujesc lui Dumnezeu. Dar aduce aminte ce vârstă avea Moise când a fost chemat la mântuire, la slujbă, în slujire. Avea 80 de ani. Sunt frații ziua de astăzi, care Domnul cheamă la 60, la 70, la 80 de ani. Cunosc frați care au trecut de 70 de ani și în ziua de astăzi se duc în loc și vestesc Evanghelia Domnului. Pentru că vârsta nu este o scuză. De asemenea, sunt unii care spun, eu sunt prea tânăr. Dar Samuel, Ieremia, n-au fost decât copii atunci când Domnul i-a chemat. Mă aduc aminte că am stat de vorbă cu un om din Republica Ghana și omul acesta spunea că la ei în oraș, acolo în Ghana, nu mă aduc aminte orașul, spunea că toți oamenii sunt acolo pocăiți. Doar câțiva spun că mai sunt musulmani și câțiva catolici. Dar în rest, toată populația acelui oraș sunt oameni mântuiți. Pentru că ei în urmă cu câțiva zece ani erau tineri și în fiecare zi mergeau și vesteau Evanghelia în locul acela, în orașul acela. Și în ziua de astăzi, acolo sunt oameni mântuiți, sunt oameni care cred în Domnul Iisus Hristos, oameni care slujesc Domnului. Pentru că niște oameni tineri, care atunci au aveau 18-20 de ani, au vestit Evanghelia și astăzi Domnul Iisus Hristos este prezent în locul acela, în orașul acela. Mă duc aminte că odată un frate spunea că a invitat pe
o soră din biserică să se ocupe de o grupă de copii la școala duminicală. Și spunea acea soră, spunea, frate, nu pot pentru că nu am curajul, nu îndrăznesc să mă asum cu asemenea responsabilitate. Așa a spus acea soră, că nu poate să să-și asume o asemenea responsabilitate. La care fratele i-a spus, bine, nu poți să-ți asumi asemenea responsabilitate, dar poți să-ți asumi această responsabilitate să depui pe Domnul. Aceasta poți să faci. Poți să depui pe Domnul. Sunt de asemenea unii care spun că păstorii au cea mai mare responsabilitate. Și adevăr că păstorii au o responsabilitate. Dumnezeu a pus în slujba de păstori și au această responsabilitate în dar lui Dumnezeu. Dar aceia care nu fac nimic, aceia care stau fără grijă în Sion, aceia care nu fac nimic în slujba lui Dumnezeu, aceia oare nu au nicio responsabilitate? Va veni timpul în fiecare loc acesta și în alte locuri, vom da seama de ce am făcut. De faptul că n-am răspuns chemării la slujire. Dumnezeu la fiecare ne-a dat talanți. 1, 2, 5 sau mai mulți. Și fiecare suntem obligați să punem talanții în slujba lui Dumnezeu. Întrebarea care se pune această după masă, dacă ești mântuit, cum ai slujit lui Dumnezeu? Care este slujirea ta? Mă aduc aminte de o altă întâmplare, în această seară să vă spun multe întâmplări, în care se spune că un medic s-a întâlnit cu evanghelistul Moody. Și când a văzut, s-a dus la el și a spus, frate Moody, sunt bucuros să vă revăd după atâția ani, pentru că în urmă cu mai mulți ani, cu 14 ani, am auzit o predică spusă de dumneata și în acea zi l-am acceptat pe Domnul Iisus în viața mea și sunt mântuit. De atunci sunt mântuit pentru că cred în Domnul Iisus Hristos și fratele Moody l-a întrebat, bine, mă bucur și eu să te revăd. Dar spune, de cât te-ai toți la Domnul? Ce ai făcut pentru Domnul? Și omul acela a lăsat capul în jos, în pământ, pentru că nu avea ce să răspundă, că n-a făcut nimic. Dar se spune că atât de mustrat a fost în conștiința lui, încât s-a dus într-o țară în Africa, a început să slujească Dumnezeu și după câțiva ani, mii de oameni s-au întors la Dumnezeu prin acel loc, prin acel medic și a putut să arate ceva ce a făcut și-l pentru Domnul. A slujit Dumnezeu nu înseamnă că este nevoie neapărat să-ți abandonezi familia, să-ți abandonezi locul de muncă, să te duci 24 de ore din 24 să vestești Evanghelia. A slujit Dumnezeu înseamnă că acolo unde ești, în locul în care te-a pus, în poziția în care te-a pus, este nevoie să te pui la îndemâna de Dumnezeu, ca Dumnezeu să te folosească, ca Dumnezeu să poată să lucreze prin tine, ca cu talanții care ți-a dat să poți sluji lui Dumnezeu. O altă întâmplare se spune că un frate s-a dus la un alt frate care era un om de afaceri, avea o firmă, și a spus, frate, cum se poate ca dumneata ai o firmă, ai 4.000 de angajați și totuși întotdeauna vii la biserică, vii marța, vii joia, vii sâmbătă, vii duminica, bate la cum și de grupele de copii. Și fratele acela a spus, pentru mine, prima mea slujbă este biserica. Și compania cu 4.000 de angajați o fac în pod, când am timp. Pentru că spune cuvântul Dumnezeu, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și toate celelalte vi se va da pe deasupra. Problema care se întâmplă în ziua de astăzi, că tot mai puțin căutăm Împărăția lui Dumnezeu. Nu mai punem Împărăția lui Dumnezeu pe locul întâi, ci o punem pe locul doi. Și atunci se întâmplă ce se întâmplă și suntem cum suntem în ziua de astăzi. Nu avem decât două variante. Sau punem pe locul întâi Împărăția lui Dumnezeu și Dumnezeu se va îngriji de noi, sau o punem pe locul doi și atunci vom fi cum vom putea. Se spune, și mă duc aminte, spunea o dată frate Ignat Nicolae, că cele mai binecuvântate țări au fost acelea care au pus pe loc întâi Împărăția lui Dumnezeu. Și avem ca exemplu Anglia și Franța, care în urmă cu două secole, secolele 18 și 19, au fost cele binecuvântate. Pentru că au pus pe loc întâi Împărăția lui Dumnezeu. Mai întâi au dat Împărăția și Dumnezeu le-a binecuvântat. Chiar dacă în ziua de astăzi nu se mai întâmplă așa ceva în acele țări, până atunci au fost cele binecuvântate, pentru că oamenii acele țări au căutat mai întâi pe Dumnezeu și Dumnezeu i-a binecuvântat. Aș vrea să ne întrebăm în această după masă. De ce se spune Cuvântul Dumnezeu că sunt mulți chemați, doar puțin aleși? Și răspunsul este pentru că oamenii nu răspund chemării. Atunci când ne chemăm pentru oameni la pocăință, spun nu vreau, nu pot. Atunci când frații păstori cheamă biserica la slujire, la anumite activități, oamenii spun, nu pot. Când fratele Ovidiu cheamă la cor, alții spun nu pot. Frații de aici, din orchestră, cheamă aici, frații să slujească, să cânte cu instrumente. Și unii spun, nu pot. Dumnezeu cheamă, rece. Dar de multe ori nu răspunde.
De aceea sunt așa de puțin aleși. Dumnezeu ne cheamă pe toți, o formă sau alta. Dar toți ne-a dat și pe care suntem chemați să luptăm în via Domnului. Amin. Dar de multe ori noi nu putem. Nu vrem sau nu, că nu putem, nu vrem. O altă întâmplare care am citit-o, se spune că un frate s-a dus într-o casă la un alt frate și a stat acolo ce a stat, pe aia trebuie să plece. Și afară ploua. Și atunci fratele a cerut umbrela. Și acea femeie a spus, frate, nu putem să-ți o dăm. Această umbrelă niciodată n-a fost scoasă în ploaie, niciodată n-a fost folosită. Așa că nu putem să-ți o dăm. Ne pare rău, te rugăm să ne ierți, dar nu putem să dăm această umbrelă. Întrebarea care se pune această după masă. Creștinii care nu fac nimic, ce folosau? Ce folosau împărăția după ei? Dacă niciodată nu fac nimic. Acea umbrelă care se spunea în această întâmplare, niciodată n-a fost folosită. Nu era bună pentru nimica. Tot așa, credincioși și noi. Dacă nu facem nimic, pentru ce suntem folositori împărăției? Ce folos are Dumnezeu de la noi? Ne-a dat talanți, 1, 2, 5. Dar ce folos are Dumnezeu după noi? Se spune într-o întâmplare că un general englez, care a făcut războiul civil din Anglia, s-a dus într-o biserică. Și acolo, în acea biserică, a văzut mai multe statui care erau puse acolo la anumite înălțime și a întrebat pe acel responsabil de biserică. Și a întrebat, ce sunt acele statui? Și a spus acel responsabil, aceștia sunt Sfinții Apostoli. Și a spus generalul, da, dacă sunt Sfinții Apostoli, cum se fac ce a făcut Domnul Iisus? Și acel om a spus, nu am înțeles, ce se fac pe aceste statui? Păi dacă sunt Sfinții Apostoli, spune să facă ce a făcut Domnul Iisus Hristos. Și a întrebat omul, păi ce a făcut Domnul Iisus? Păi spune cuvântul că Domnul Iisus mergea din loc în loc, vestea Evanghelia și făcea bine. Și a spus omul acela, păi ăștia sunt statui, nu poate să facă așa ceva. Și a spus din nou generalul, dacă nu poate să facă, atunci de jos de acolo, topește-i, fă bani din ei și pune în circulație. Noi suntem Sfinți din secolul 21. Noi trebuie să fim puși în circulație. Dacă Dumnezeu ne-a dat talanți, ne-a dat un dar, și dacă sunt doar pe scaune, așa cum spunea fratele Dan Bucureț, vin doar duminică la biserică două ceasuri sau trei, și atunci asta cum stăm, și mergem acasă, vinem iar la altă duminică, pentru ce suntem buni atunci? Spunea acel general, pune în circulație. Și noi suntem chemați să facem ceva pentru Domnul. Am primit talanți, alți Sfinți stau pe păreți, acum alți Sfinți stau pe scaune. Dumnezeu ne cheamă nu doar să punem niște scaune comode, ci suntem chemați la slujire. Suntem chemați să venim la biserică, suntem chemați să vestim Evanghelia, să ne implicăm acolo unde suntem chemați, să căutăm văduva și orfanul. În multe biserici este această concepție că, cum spuneam și înainte, păstorul are cea mai obligație să hrănească turma. Și adevărul că păstorul are această obligație, una din obligații lor este și aceasta. Dar și biserica este chemată să hrănească pe alții. Și biserica este chemată să vestească cuvântul Domnului. Este chemată ca de când pleacă din locul acesta să ducă cuvântul și în alte locuri. Fiecare din noi suntem chemați să facem lucrul acesta, să vestim Evanghelia lui Dumnezeu. Pentru că va veni o zi în care Domnul Iisus Hristos ne va întreba ce a făcut cu talanții lui, ce a făcut cu Evanghelia lui. Deci, adevărat că sunt în ziua de astăzi mulți surați care vin cu multe inițiative, vin cu multe idei și sunt lucruri bune atunci când le faci, care au idei și inițiative. Dar adevărul este că sunt tocmai puțin aceia care se sacrifică, aceia care vor să se implice, aceia care vor să plătească prețul, care vor să facă ceva. Este bine să vii cu idei, este bine să vii cu inițiative, dar este și mai bine atunci când te implici în slujba Domnului. O altă întrebare care se pune și este ultima. Cum puteți să cunoaște pe cei care sunt mântuiți, dar și vor să se implice să lucreze pentru Domnul? Și în primul rând spune cuvântul lui Dumnezeu în 2 Timotei, capitolul 2, versetul 21. Dacă cineva se curățește, va fi un vas de cinste, folositor stăpânului. Oare mai este ținta vieții noastre Sfințenia? Oare noi avem pasiune pentru Sfințenia? De asemenea, acești oameni sunt sensibili la necesitățile bisericii. Atunci când acești oameni văd o nevoie în biserică, aceștia se implică. Atunci când vezi o nevoie, trebuie să spui întrebarea. Oare nu cumva Domnul m-a dat mie acest lucru pentru că vreau ca eu să mă implic? De multe ori noi, când vedem o nevoie în biserică, ne ducem unde alții, spune, frate, iată trebuie să facem asta, asta, dar poate Dumnezeu chiar de asta ți-a dat ție. Pentru că vrea ca tu să te implici în această slujire.
Așa cum spunea fratele Danul la o rugăciune, mă alepteze noi de locul acesta, vrem să mai fim cu adevărat ucenicii ai Domnului Iisus Hristos. Câți mai avem dorința să venim seara la biserică, marța, joia, sâmbăta? Câți mai vrem să învățăm Cuvântul Dumnezeu și să învățăm și pe alții să din Cuvântul Dumnezeu? Oare mai avem această dorință, această pasiune pentru Domnul? Spune Cuvântul Dumnezeu că Domnul Iisus a chemat pe mulți, dar în urmă era ales. Și întâi ales spune Cuvântul Dumnezeu, ales 12. După aceea ales pe 70. Aș vrea să puteți să ne imaginăm, dacă am fi trecut în acel timp, pe vremea Domnului Iisus Hristos, și noi am fi umblat cu Domnul Iisus Hristos un an, câteva luni, și atunci când Domnul Iisus Hristos a făcut această alegere și n-am fi fost aleși în cei 70, cum ne-am fi simțit noi în acea zi? Va veni într-o zi în care Domnul Iisus va face o alegere. Azi Dumnezeu că ne cheamă pe mulți. Azi Dumnezeu că ne cheamă pe toți. Ne cheamă la mântuire, ne cheamă la slujire, dar va veni ziua în care doar câțiva vor fi aleși. Va veni ziua în care vor fi aleși acei care au slujit pe Dumnezeu din toată inima. Credeți că Domnul nu putea să leagă mai mulți, la 70? Putea să leagă mai mulți. Dar Domnul nu alege pe toți. Alege-l pe aceea care atunci când îi cheamă, răspund chemării. Și răspund din toată inima. Aceea care a dat dovadă de disciplină, aceea care a dat dovadă de seriozitate, aceea care lasă totul pentru Împărăția Dumnezeu. Dumnezeu pe aceea îi va alege în Împărăția Lui, slăvit să-i fie numele. Vreau să închei și doresc ca Domnul să binecuvânteze această biserică. Și în urma rugăciune care o face, să spune, Doamne, îți mulțumim că suntem mântuiți, dar anunțesc în această seară că suntem chemași să slujim. Pentru că știm că va veni o zi în care tot te vei întoarce. Și nu vrei să fim ca acel rob care vom spune, Doamne, uite ce este al tău. Ci să fim ca acel rob care vom spune, Doamne, talanții tăi au adus asta la anți. Amin. Amin.